Bre, tu știi ce vrei? Habar n-am niciunde sunt. Am venit până la gorila. Să ne bucurăm, papila? Exact ai nimerit. Dar de ce îi zici așa? Păi ci că ăsta mare, cum îi zice lui? Patronul. A fost crescut în junglă și vâna doar cu toporul. De unde avea topor? Nu știu, bre, e o legendă. Hai ziceți ce vă dau, ca să nu vă dau amendă. Bre, cred că e pe bune, hai pisici să comandăm. Păi nu știu ce să-mi iau. Ceafă de pui recomandăm. Faci mișto de mine? Bre, plecăm de aici bătuți. Puiul are ceafă, dar ce naiba, doar noi struț. Nici struțul n-are ceafă. Tu mă contrazici pe mine? Nu, doamnă, aveți dreptate. Ce vă dau să vă aline? Zi, ce îmi recomanzi? Dubaiul e viața mea. Nu vreau ciucalată, ăla cu brânză cum se numea? Stai capră. O, mama mea. Bă, măgarule, nu ți-e rușine la obraz? Bre, lasă-l în pace, că intrăm noi în necaz. Iartă-mă, bre, tanti, da, așa îi zice la burger. Adu orice la masă și mai repede că te zvânturi. Bre, ești sănătoasă, de ce l-ai mușcat pe om? Să zic că bă, da proste, că-i făceam și un hematom. Dar nu vorbea cu tine, așa?